Danny. Hai. Hai la mami. Hai. Hai. Hai la mama. Pune mama. Mama. Pune mami. Pune. Pune mama. Ha? Să vină și mami lângă tine. Ne filmăm. Trebuie să dai mama un pusi. Da. Așa un pusi mic. Da. Bebe meu. Da, Deni, mama, pune. Nevoie. Hai! Hai, da! Hai, de la mami! Hai să filmăm așa. Meștere, pleacă de la cuptor. Hai să dai mama un pusi. Hai să dai mama un pusi. De să dai mama pusi. Hai să dai pusi. Dă-ți pusi. Hai, dă la mama pusi. Dă pusi. Hai, dă un pusi mic. Un pusilec. Hai, pusi. Așa, un pusi. Un pusi. Dăm pusi. Da, uite așa. Pusilica. Hai, da. Deni. Deni. Nu-i voie. Hai. Denis. Hai la mami. Vino aici. Deni. Hai. Hai că plecăm dincolo. Hai. Hai, uite că-ți dă mama telefonul. Deni. Mă. Nu-i voie. N-auzi că nu-i voie. Hai. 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 Dă-i drumul încolo. Hai. Hai. Deni. Deni. Denis. Deni. Hai, vino. Deni.
Ce faci, Dani?